Bună ziua frumoși mei Capricorn, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea generală pentru luna februarie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Vom începe cu aspectul general al lunii, să vedem cum arată din punct de vedere energetic această nouă lună în care vom intra. Hai să vedem dacă vrea să iasă cartea singură. Aspectul general al lunii februarie pentru Capricorni. Ok, îl avem. Conexiune. Este o lună în care poți sau poate n-ar strica să te îndrepți către a te conecta cu tine, cu ceilalți, să ai viață socială, mai multă probabil, vrea să ne spună. Dar în primul și în primul rând conectează-te cu ceea ce tu simți cu adevărat. Hai să vedem la ce se referă. Ce tip de conexiune? Cu proiectele tale, cu ceea ce tu vrei să construiești. Este o lună foarte bună, ia uite, și rege de monede. Este o lună foarte bună în care tu poți să profiți, îmi vine să spun, să profiți de o energie fluidă în ceea ce privește propria persoană sau propria viață și din punct de vedere fizic, da? Pentru că monedele înseamnă pământ, corpul nostru, corpul emoțional, să te pui în contact cu emoțiile tale, profită de această lună pentru că vei culege rezultate, îmi vine să spun. Dar în același timp, este o lună bună în care să profiți, să-ți pui în practică proiectele acele proiecte care sunt pe aceeași undă cu sufletul tău, adică să faci din suflet, să faci din inimă ceea ce te atrage foarte tare să faci. E vorba de a materializa, e o lună foarte bună în care Capricornul poate profita de această energie fluidă în care să-și pună proiecte pe piață, în care să poată să își concretizeze palpabil anumite lucruri, indiferent că vorbim despre, după cum am spus, relația cu corpul tău, să mănânci mai sănătos sau să fii mai activ, da? Să te reîmpământezi, îmi vine să spun, din punct de vedere emoțional în același timp. Adică e ca și cum, Doamne, simt că trebuie să fac ceva corect pentru mine. Simt că trebuie să fiu cu picioarele pe pământ, să fiu realist. Ce se întâmplă în mine? Mă conectez cu emoțiile mele. Vreau să înțeleg ce se întâmplă cu mine. Și vreau ca ceea ce se întâmplă cu mine să reușesc să construiesc ceva bun cu ceea ce se întâmplă în mine. De-aia vorbim despre conexiune emoțională. Inclusiv să faci din inimă ceea ce vrei să faci. Dacă vorbim despre ca și cum o dorință foarte puternică în tine, e o energie foarte fluidă pentru Capricorni, atenție, soarele a ieșit din Capricorn, a intrat în Vărsător, e ca și cum trebuie să puneți în practică sau să materializați ceea ce nu ați materializat când a fost timpul vostru, să zicem așa, da? Când a fost soarele în Capricorn.
Cum am simțit la început să spun că este o lună în care, de ce nu, să te conectezi cu, din punct de vedere social, să ai mai multă viață socială. Aici putem să vorbim despre a te conecta cu persoane care sunt pe aceeași lungime de undă cu tine. Persoane serioase, persoane care, nu neapărat care gândesc la fel ca tine, dar care au aceleași principii sănătoase, da. Caută conexiune cu persoane care vibrează pe aceeași frecvență cu tine. O lună de construcție, îmi vine să spun, de noi proiecte, de nou, de ceva solid, dar ceva nou, ceva din inimă. Că sunt noi relații, că sunt noi, poate unii dintre voi, de ce nu? Întrebați-vă dacă dorința voastră cea mai mare nu este să vă construiți o casă sau să vă mutați, să vă cumpărați o casă. Când vorbim despre conexiune, în această poză avem o lumină care iese din pieptul acestei persoane. Da? Deci e ca și cum tot ceea ce inima ta își dorește, tot ceea ce există în tine ca dorință, este un bun moment în luna februarie să vă îndreptați într-un mod realist ochii către acele dorințe și să depuneți eforturile, pentru că aici avem, da, un rege de monede care e capabil să facă tot, să materializeze tot. E regele Midas, tot ce atinge transformă în aur. Ai potențialul foarte mare de a face lucruri mari, să-ți materializezi acele dorințe care zacă în tine, indiferent care sunt ele. Pentru fiecare dintre noi e diferit, bineînțeles. Îndreaptă-te către acele dorințe. Hai să vedem, energia ta foarte... Ups, ok, s-a întors, ia uite, domnul rege de bâte. Energia ta este una foarte creativă, îmi vine să spun, foarte... E o energie de lider, e o energie de încredere, e o energie de mult chef de a crea ceva. Sunteți foarte creativi în luna februarie. Mă uita ce creează voi aici, ia să vedem. Ce avem? 7 de bâte. Și 9 de monede. Foarte mult orgoliu văd aici. Orgoliu, mândrie de sine. Energia ta este foarte... Măi, nu mi iese cuvântul. L-am în cap, dar nu mi iese cuvântul. De foarte multă mândrie și orgoliu. E ca și cum nu mă mai poate îngenunchea nimic în momentul de față. Ai crescut. Din punct de vedere energetic te-ai schimbat. Ești mult mai încrezător. Ești mult mai pus pe fapte mari. Ești mult mai mândru și mult mai pregătit, îmi vine să spun, în a-ți depăși toate barierele pe care înainte le aveai. Te simți liber și simți că e dreptul tău să te exprimi cum vrei. Dar aici nu văd răutate. Ai învățat egoismul, acel egoism sănătos în care știi să pui piciorul în prag când trebuie să pui piciorul în prag. Știi să te respecti mai mult decât te respectai înainte și asta este foarte bine. Îmi place energia ta. Hai să vedem iubirea pentru cei care aveți o relație, să vedem cum arată luna februarie.
Pajul de spade și steaua. Pajul de spade este micul Sherlock Holmes, este cel care caută informații, cel care învață tot timpul lucruri noi, de ce nu? Poate fi cel care caută. Acum, când vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa. Nu știu dacă tu ești cel care stă cu ochii pe partenerul de viață, pentru că ai aici de spus un adevăr. Sau invers, da? El stă cu ochii pe tine, pentru că vrea să descoperi ceva. Hai să vedem clarificări întâi și apoi 6 de spade și 3 de cupe. Unii dintre voi sunteți bănuitori. Voi bănuieți, sau mă rog, partenerul vă bănuiește că e ceva în neregulă cu voi, că poate totuși îi ascunzi sau tu crezi că ți ascunde faptul că poate are viață socială aparte de familie, aparte de relație și cumva cineva caută, zgârmă acolo ceva. Aș spune Pajul de spade este o carte a atenției. Da? Fii atent. Dacă ești tu cel care își bănuiește partenerul, aici e vorba despre credință. Da? Ce crezi tu? Pentru că dacă tu crezi că ți ascunde ceva și începi să scormonești, cred că te vei duce prea departe. Vei tulbura relația în luna februarie. Poate aici ar trebui să te bucuri mai mult de compania partenerului decât să încerci doar să cauți acel adevăr pe care tu crezi că ți-l ascunde el, într-un fel sau altul, sau ea. Ce-ar fi să contribuim aici la bunăstarea relației și nu la dezechilibrarea ei, nu la tulburarea relației? Ce-ar fi să deschidem discuții sincere și să spunem, uite, nu sunt liniștit, nu mă simt liniștită în perioada asta. Am niște feeling-uri, ca și cum spune partenerului tău că ai niște feeling-uri, cum că, nu știu, ori te înșală, ori că prestează prea multă atenție prietenilor, vieții sociale, nu știu, distracției în afara casei și mai puțin ție. Ce-ar fi să discutăm? Nu să începem să căutăm niște adevăruri pe care noi le bănuim și care ar putea să ne facă rău relației. Eu asta simt să transmit aici. Pentru că nod în papură putem să găsim foarte repede. Cine caută, găsește de ce să se agațe ca să provoace, într-un fel sau altul, lucruri care poate n-ar trebui. Într-adevăr, relația asta are un bagaj. Are un bagaj care nu este atât de, hai să zicem, plăcut. Da, nu este. Dar nu este ceva care, vezi, Doamne, nu se poate rezolva. Se poate rezolva, se poate vindeca trecutul ăla dintre voi. Dar se poate vindeca doar dacă
participăm cumva, da? Amândoi aici trebuie să stăm de vorbă și să vedem, ok, sunt încă lucruri din trecut pe care pe mine mă fac să am dubii, da? Pentru că de-aia vedem cupajul de spade, dubii. Mă face să am dubii, o anume situație, nu m-am liniștit din ce s-a întâmplat acum nu știu câți ani, am nevoie să mă vindec, hai să vedem ce facem, ce pot să fac eu, ce poți să faci tu, ce putem să facem împreună, da? Ca să aducem din nou armonie aici, în relația asta. Pentru că trebuie să existe sinceritate. Nu pot să stau în gardă tot timpul sau să fiu bănuitor tot timpul cu partenerul de viață. Pentru că nu e o relație sănătoasă. Da? Nu e sănătoasă. Ce-ar fi să introducem voia bună, trecutul peste, hai să ne liniștim sau vreau să mă liniștesc și nu pot pentru că am nevoie de participarea ta. Pentru că dacă tu îmi dai mie motive în continuare, da? Eu văd așa, simt, am un feeling și simt în continuare că tu, nu știu, mă înșeli sau mai mult vrei să stai cu prietenii decât cu mine. Nu că am feeling-uri, văd. Da? Aici ceva este real. Ceva se întâmplă cu unul dintre voi, că ești tu, că e celălalt, cineva nu este ok. Și în loc să stau tot timpul aici în gardă și să trăiesc în neîncredere, ar trebui să căutăm o soluție. Steaua vine cu soluții. Dacă vrem, bineînțeles, aici să participăm, de-aia e nevoie să contribuim ambele persoane în a liniști pe celălalt și în a-i demonstra că este în totalitate 100% lângă partenerul de viață. E profund aici la voi, la cei care aveți o relație, pentru că e ceva din trecutul vostru care încă nu s-a vindecat, care nu vă lasă să ajungeți la liniște sufletească sau relația să fie una fluidă. Hai să vedem un sfat aici pentru voi. Nu-ți fie frică să cânți. Aici e ca și cum nu-ți fie frică să vorbești despre această neliniște pe care tu o simți. Nu, e vorba despre a discuta cu sinceritate. Nu am ce să spun mai mult de atât. Este despre a nu îți fie frică să pui subiectul pe masă. Da. Hai să vedem cei singuri. Iubirea pentru Capricornii singuri în luna februarie. Cavaler de monede. Cavalerul de monede este serios. Ok. S-a întors nebunul. Voi începeți o relație cu cineva. Și lumea. Wow! Un nou capitol care va duce la mult succes, dragii mei. Unii dintre voi, dacă n-ați cunoscut pe nimeni, aveți toate șansele să cunoașteți pe cineva în această perioadă. Poate fi o zodie de pământ, la fel ca și voi. Berbec, că am văzut nebunul și nebunul pentru mine e ca și cum berbecul, da. Un berbec, da. Taur, Fecioară sau alt Capricorn ca și voi. Nu m-aș lua după zodii în niciun caz, da? Pentru că avem cartea Lumea, care are toate energiile aici. În fiecare colț are câte o energie. Poate fi din orice zodie, poate fi cineva la distanță, poate unii dintre voi deja comunicați cu cineva la distanță, că e pe internet, că voi sunteți într-o țară, celălalt într-o altă țară, vă cunoașteți, v-ați cunoscut sau ați început să conversați de ceva vreme și aici încet se mai face un pas, îmi vine să spun. E vorba despre un nou capitol, o nouă etapă, îmi vine să spun, dacă deja ați cunoscut pe cineva acum ceva vreme. Dacă nu, e posibil să cunoașteți pe cineva dintr-o altă țară sau la distanță de voi. Ori voi plecați în altă țară sau în alt oraș și cunoașteți pe cineva acolo. Și sunt toate șansele aici să se ajungă la un succes. Adică să se încropească
o relație, hai să o numim la început incertă cu nebunul, dar în timp va duce la ceva serios. Într-un an de zile probabil că o să fie deja solidă relația. Bineînțeles că este nevoie de participarea ta, da? Nu grăbi nimic, pentru că nebunul are conotație de alergătură, de se aruncă cu capul înainte, fără să se gândească la consecințe. Nu e despre asta, e vorba despre încet, ia încet, pas cu pas. Dă-ți voie să te deschizi, indiferent, așa cumva cu inima deschisă, Doamne, poate să fie și o aventură, nu are importanță. Tu dă-ți voie, deschide-te, pentru că te poate duce la o relație sănătoasă, Doamne ajută. Da. Cam asta e ceea ce pot să spun. Hai să vedem aici un mesaj sau un sfat pentru voi. Wow! Avem rechinul. Ți se spune să înnoți departe de această situație. Acum, aici e contradicție. Pentru că în principiu ne spune că este o perioadă benefică în care să poți cunoaște pe cineva și să ajungeți la o finalitate cu succes, și pe altă parte ne zice că poate fi un rechin, poate fi cineva care poate fi periculos pentru tine. Pentru unii dintre voi poate fi, dacă a apărut cardul ăsta, este ceva care nici bine nu începe și se și termină. Cineva care pare foarte serios, cineva care pare foarte îl crezi, e o persoană care dă încredere, da? Și după aia dă dovadă că este un jucător, dă dovadă că este un aventurier sau o jucătoare și se încheie foarte repede, nici nu începe bine și se termină. Sau, poate aici vorbim despre distanță, fugi pentru că vei simți. Adică fiecare dintre noi avem simțurile noastre. Este imposibil să nu vezi la cineva faptul că este un rechin. Da. Pentru unii dintre voi e posibil. Pentru alții dintre voi dacă tu te simți vulnerabil, nu te simți încrezător, aici poate este nevoie ca tu să faci o muncă cu tine însuți pentru a-ți da voie să te aventurezi, pentru că ești poate prea în banca ta, poate ești prea serios, poate ești prea, nu știu, ai nevoie de mari certitudini ca să te deschizi, ca să intri într-o aventură. Și aici poate că ți se spune să te cumva să crezi în tine, adică înoată departe de această situație. Dacă tu ești foarte serios, nu îndrăznești să intri să te deschizi către o aventură, aici e nevoie să închizi această, da? Să te îndepărtezi de acest mod de a fi. Eu știu, fiecare suntem cum suntem și unii dintre noi suntem mai conservatori, mai în banca noastră, vrem lucrurile serioase din start, dar nimic nu poate începe într-un mod așa foarte, foarte cu rădăcini. Nu, până nu ne cunoaștem între noi, până nu vedem ce și cum, trebuie să ne dăm voie să ne deschidem, da. Să ne riscăm într-un fel sau altul. Este adevărat că poate fi un risc, dar este un risc pe care trebuie să ți-l asumi aici. Pentru că ești o persoană crescută, ești o persoană matură, cartea Lumea ne arată o persoană independentă, o persoană care a trăit experiențe, o persoană care cunoaște viața, nu este un copil inocent, ca nebunul, care se
are chef așa să experimenteze, nu. Ești o persoană care cunoaște, a avut experiențe în viața ei, da. Așadar, tu știi și vei ști care este pericolul, dacă va exista vreun pericol. Dar trebuie să te și deschizi, să riști un pic, să deschizi un pic inima ca să poată să intre cineva în viața ta. Da. Hai să vedem cariera, finanțe, job, proiecte, tot ce ține de bani. Luna februarie pentru Capricorni. Ok, o luăm pe asta, că nu mai vrea să intre. Ia uite, moartea, schimbare totală, probabil, pentru unii dintre voi, sau e nevoie să faceți o schimbare în ceea ce privește cariera. Pajul de bâte și cavaler de monede. Se repetă multe monede aici la voi. Acum, din punct de vedere al carierei sau a jobului sau a proiectelor, aici este nevoie de curaj, îmi vine să spun. Curajul de a face o schimbare. Că e vorba de a schimba locul de muncă, că e vorba de a face o schimbare în proiectele tale, că e vorba de a schimba modul în care tu îți procuri finanțele. Pentru că poate fi vorba despre a face noi cursuri aici, da? Sau a avea noi idei, a te inspira din altă parte, lucruri pe care le poți face în felul tău. Te inspiri din altă parte. Hai să dăm un exemplu. Ai un job, dar în același timp ești și o persoană foarte creativă. Da? Ai multe idei sau cel puțin ți-ar plăcea să mai faci și altceva pe lângă jobul ăla. Schimbarea cu care vine luna februarie din punct de vedere financiar, să zicem așa, are legătură cu poți să continui la locul de muncă, de exemplu, dar în același timp să creezi și ceva, un hobby pe care l-am să-l pun în practică. Poate fi și asta, da. Este o lună în care, dacă tu faci anumite modificări în timpul tău, de exemplu, să poți face și una și alta, dacă te lași inspirat să culegi informații dintr-o parte din alta și să le faci acele informații, de exemplu, să le transmiți mai departe în felul tău, da? Aici cu monedă, cu împământare, cum ești tu. Poate fi o bună variantă pentru unii dintre voi. Cert este că se văd schimbări din punct de vedere financiar. Poate că nu se văd schimbări atât de wow, da? Cu cine știe ce câștiguri, dar e ca și cum ceva în tine tu ai un alt zvâc, ai un alt chef, ai un chef să faci altceva, ai chef să schimbi ceva în ceea ce privește jobul sau proiectele, da? Fă-o, nu grăbi nimic, aici din nou vorbim despre perseverență, vorbim despre seriozitate, vorbim despre a nu te opri din a face. Cam asta este ceea ce ne spune cavalerul de monede. Hai să vedem sănătatea pentru Capricorni. Justiția. Justiția vine cu rezolvare, justiția vine cu hai să spunem cu echilibru, da? Regina de monede și Marea Preoteasă. Pentru femei aș spune că ați avut dezechilibre hormonale în ultima perioadă. Poate au existat probleme cu tot ce înseamnă zona genitală, că este vorba despre chisturi ovariene, că este vorba despre probleme cu cistita sau alte probleme de genul ăsta. Aici vedem cum se soluționează aceste probleme.
Pentru alții dintre voi, indiferent dacă ați avut aici o problemă cu corpul, în ceea ce privește sănătatea, dezechilibre corporale, da? Pot ieși la iveală dacă, bineînțeles, începem să investigăm. Cu justiția este ca și când eu am nevoie să văd. Ceva simt aici. Eu intuiesc că se întâmplă ceva în corpul meu. Da? Intuiesc. Marea Preoteasă și Regina de Monede. Nu mă simt foarte așa. Și am nevoie să investighez aici. Justiția. Mă duc la medic, da? Justiția este figură de autoritate. Mă duc la medic și cer niște analize. Cer, nu știu, în funcție de ce intuiesc eu sau ce slăbiciuni simt eu în corpul meu, mă duc să le caut, să vorbesc cu doctorul, să-mi facă niște analize, ceva. Dacă deja ați făcut-o, aici putem să vorbim despre rezultatele pe care le veți primi și aici văd rezultate benefice, nu văd nimic de rău. Poate că ar putea să existe, cu Marea Preoteasă ar putea să existe un cert o certă problemă de sănătate, dar poate că nu e vorba despre ceva grav. Ceva care probabil nu a atras atenția până acum în celelalte analize și atrage acum atenția dacă vă faceți din nou analizele. Poate să fie și asta. Dar nu pot să zic că e ceva grav. Alții dintre voi poate aveți de a face cu un medic care v-a prescris niște medicamente care probabil nu v-au făcut bine. Ar putea să fie o chestie legală aici. Nu știu dacă e vorba de dacă intră în categoria malpraxis, da? Hai să vedem. Provocarea lunii sau la ce trebuie să fie atent Capricornul în luna februarie. Lumea, se repetă cartea Lumea. La ce ar trebui să fie atent? Vreau să clarific întâi, pentru că îmi vin foarte multe lucruri în cap și Opt de bâte. Se confirmă prima idee pe care am avut-o în cap. Și cinciul de monede. Da, atenție la călătorii pe distanțe lungi pentru unii dintre voi. Poate fi. Avem confirmarea în două cărți. Pentru că ultima carte este cinciul de monede. Poate fi o călătorie cu peripeții sau poate fi o călătorie care poate aduce boală, să vă îmbolnăviți. De exemplu, vreți plecați, nu știu, în India, ce știu eu, vă duceți și nu v-ați vaccinat sau în Africa și veniți cu cine și ce boală de acolo. Mare grijă la... Ideea pe aici e, da? De asta am simțit din start, dar n-am vrut să vorbesc doar în cartea Lumea despre asta. Fiți atenți la cei care, bineînțeles, știți că vreți să faceți o călătorie în luna februarie. Dacă nu vorbim despre o călătorie, este vorba despre discuții. Discuții la distanță. Fiți atenți ce conversații veți avea cu persoane de la distanță, pentru că pot fi conversații dezastruoase aici, îmi vine să zic, sau destructive, nu știu cum să zic, care pot face mult rău aici. Nu știu dacă pot veni din partea ta sau din partea celuilalt. Aici ideea este că vor exista discuții care nu vor fi tocmai plăcute sau vor fi umilitoare într-un fel sau altul.
ori tu vei umili pe cineva și aici tu trebuie să fii atent la tine, la atitudinea ta, ori cineva te va umili și va trebui să știi când să îndepărtezi cumva. Să închei conversațiile cu persoana, nu o lăsa să te umilească, despre asta e vorba. Nu. Pentru alții dintre voi, ai mare atenție și la o, hai să spunem așa, poate fi aici un succes. Ceva ce tu ai țintit foarte sus să ajungi. Succesul poate fi de tot felul, că e vorba despre un proiect, că e vorba despre o relație, că e vorba despre o... Nu contează unde ai țintit tu, ce succes ai avut în obiectivul tău în ultima perioadă. Dacă comunicarea nu este una sănătoasă sau dacă transmiterea acestui proiect sau acestor proiecte sau acestor conversații nu este sănătoasă, nu avem parte de un succes aici. Fiți foarte atenți la cum se spun lucrurile sau cum transmiteți informațiile în ceea ce privește dorința de a ajunge la succes. Da? Cred că s-a înțeles ce vreau să zic. Dacă nu, îmi scrieți în comentarii și voi încerca să formulez altfel. Aș spune că în principiu, la ce se referă toată această combinație cu întrebarea la ce să fii atent în această lună, este fii atent la conversațiile pe care le ai, la ce transmiți, cum transmiți și ce primești din partea interlocutorului cu care conversezi. Hai să vedem surpriza sau întrebarea de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în luna februarie. Ok. 4 de monede și 5 de bâte. Cum, Doamne, iartă-mă să te bucuri de așa ceva? Dragii mei, e ca și cum tu nu te bucuri de ceea ce ai agonisit. Tu nu te bucuri de ceea ce se spune într-un fel sau altul despre tine. Eu am impresia că unii dintre voi sunteți așa într-un fel de cerc vicios, îmi vine să spun, în care credeți că sunt atacuri la propria persoană, tot ceea ce voi transmiteți sau ceea ce voi faceți. E un fel de, în linii mari, sau în două cuvinte, bucură-te de zona de confort sau de ceea ce ai acumulat sau de ceea ce ai construit sau de ceea ce vrei să construiești, fără să mai fii în contradicție. Adică e ca și cum în tine există varianta aia, domne, vreau mai mult, probabil, da? Pentru că aici avem avariție, vreau mai mult, dar nu reușesc să mă bucur de ceea ce am în momentul de față, de confortul pe care îl am, pentru că întotdeauna în mine există această dorință, o această contradicție de sunt ok, dar totuși vreau mai mult. Bucură-te de ceea ce ai, lasă căutatul motivelor că, nu știu, se putea și mai bine. Da, de ce nu? Mereu se poate și mai bine, dar hai să nu cădem în extreme. Ia uite, moartea a sărit, nici n-am apucat să amestec. Moartea și 9 de bâte. Aici este vorba de faptul că tu trebuie să transformi partea asta de contradicție din tine. Mă bar că m-aș bucura, dar totuși nu mă bucur pentru că nu am suficient de mult cât mi-aș fi dorit. Și aici se spune contrariu. Bucură-te de ceea ce ai deja și transformă în tine acea
Hai să o numim, poate ambiție, de ce nu aici? Vorbim despre competiție, putem să vorbim despre faptul că poate Capricorn este într-o adunare de resurse, da? în care vrea mai mult, e mai avară în momentul de față, există multă competiție pe piață și ți se pare aici că nu o să reușești. Aici e ca și cum o să poți să ajungi unde vrei, dar, aici e vorba de a face o schimbare înăuntrul tău, în a nu te mai consuma într-un fel sau altul, nu-ți mai consuma energia, să te gândești că e complicat, că nu o să ajungi niciodată, să strângi cât vrei tu, că nu o să ajungi niciodată să faci față competiției de pe piață și așa mai departe. Asta trebuie schimbat în tine, ca tu să poți să ajungi să te să ieși din rigiditate. În primul rând, 4 de monede, cartea rigidului și în cartea și să reușești să te bucuri, să ajungi să te bucuri de puținul ăla pe care tu l-ai strâns. E al tău, domne, e averea ta. Uite, 4 monede aici. Iubește-le. Da? Bucură-te de ele. Chiar dacă nu sunt milioane pe care tu ți le dorești. Nu neapărat din punct de vedere financiar. Putem să vorbim despre o relație. Ai o problemă de gelozie și posesivitate cu partenerul de viață. În loc să stai tot timpul în contradicție cu tine, să zici, aoleu aici, ia uite, nu am încredere în tine. Nu știu ce se întâmplă și aici vedem în secțiunea iubire pentru cei în cuplu, vedem acest aspect. Da? În loc să stai tot timpul în gardă, în loc să stai tot timpul pus pe harță, să vă certați din tot felul de tâmpenii, ia schimbă tu situația asta, da? Scapă tu de toate aceste sentimente contradictorii din tine, de frică, de neîncredere și pune una și deschide-te către partenerul de viață. Nu-l mai poseda atât, că nu ți aparține, nimeni nu ne aparține. Da? E vorba de a ne bucura de ceea ce avem, de ceea ce este zona noastră de confort, partenerul nostru de confort, cioara noastră din mână pe care nu vrem să o dăm pe aia după gard. Bucură-te de această persoană fără să mai... Da? Adică de ce să stăm în tensiune? Pentru că e tensiune mare aici, avem bâte, da? Tensiune. De ce să stăm în tensiune tot timpul, în loc să ne bucurăm, Domne? Dacă tot nu vreau să te las, hai să renunțăm la tensiuni, să renunțăm la a ne mai certa din toate prostiile. Este sentimentul de apartenență aici. Ești al meu, ești a mea. Nu vreau să te pierd. Indiferent. Poate n-am încredere în tine, dar nu vreau să te pierd. Dar aici e vorba despre a te bucura. Bucură-te că ai pe cineva, dar nu pentru a-l poseda, da? Pentru a-l controla, ci pentru a munci cu tine ca să înveți să ai încredere în persoana asta. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Dar aș spune că este mult pe chestia asta cu bucură-te de ceea ce ai deja și eliberează-te într-un fel sau altul de frici și de neîncredere. Da. Bun, hai să vedem un mesaj final sau un sfat pentru voi. Nu vrea să iasă. Un mesaj final sau un sfat pentru Capricorn. Ok, în sfârșit a sărit. Ce credeți că a sărit? 9 de bâte, uite la aici, doar ce l-am luat, uite aici avem altul. 9 de bâte, zice așa, va fi nevoie de mult mai mult ca să fii învins, ca să te învingă viața asta sau cineva anume. Cel ce vrea să te învingă, pentru că tu ești o persoană puternică, da?
sau ai putere, ești capabil să înduri, pentru că 9 de bâte este războinicul rănit, să-l numim așa, da? Aici imaginile sunt foarte frumoase, dar persoana asta are o tăietură aici pe față, nu se vede în cameră că na, dar a luptat, a trecut prin viață, nu era să zic lecuit, nu, te-ai călit, asta am vrut să zic, da? Te-ai călit prin tot ceea ce ai trăit în această viață. Și ca și cum nimeni te mai poate doborî și este cartea celui care zice, care transmite mesajul ce nu te-a omorât te-a făcut mai puternic. Așadar, orice ar fi să vină către tine sau orice mai are viața asta să-ți mai dea ca experiență, aici ca și cum crede în tine că vei putea să treci cu bine peste orice obstacol. 9 de bâte este și cartea obstacolelor, într-un fel sau altul. Am mai spus și repet, Capricornul nu are o viață ușoară, în general. Faptul că e guvernat de Saturn îi dă o viață complicată din punct de vedere al obstacolelor, într-adevăr. Aici avem o persoană care are o lumânare aprinsă în mână, stă în genunchi, pe masă are foarte multe lumânări care s-au topit și are foarte multe, are mulți plasturi puși pe braț, ca și cum s-a fript de foarte multe ori această persoană. Dar mai e capabilă încă, are curajul încă să mai pună mâna pe chibrit să aprindă lumânarea. De-aia spun că este o carte a forței într-un fel sau altul. Și spune că va fi nevoie de mult mai mult să ți se facă mult mai multe ca viața să te învingă sau cineva să te învingă vreodată. Deci foarte puternic. Capricornul este semnul puterii. Da? Este nu degeaba în horoscop, de exemplu, sau în astrologie este Capricornul caracterizat de o capră, care e un animal, nu putem să-l numim cum e taurul, ditama animalul, da? E un animal firav, dar care este singurul care poate urca un munte așa înclinat și cu foarte multe șanse să alunece pe acea pantă și totuși o urcă. Nu se lasă până nu ajunge în vârf. Niciun alt animal nu e în stare să urce, ceea ce nu e în stare să ajungă unde ajunge capra. De aia vorbim despre o tărie de caracter foarte mare pe care o are Capricornul. Ești foarte tare, doar că încearcă să conștientizezi că trebuie să te bucuri mai mult de ceea ce ai, nu te rigidiza, nu te lăsa rigidizat, indiferent de ceea ce se întâmplă sau s-a întâmplat în viața ta sau urmează să se întâmple. Wow! Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!